Salutare România, salutare București și bine v-am găsit la primul episod din Farming Simulator 22 de pe acest canal. Ce faceți, oameni buni, cum sunteți? Uite, iată-ne că am intrat și noi într-o nouă serie, practic, pe acest canal. Ne-am apucat de o nouă serie și anume Farming Simulator 22. Practic, ăsta e primul episod de pe canal, așa că o să-mi dau un pic cu părerea despre joc. O să vă spun ce planuri am cu seria asta, pentru că este mai complex decât credeți voi. Și o să vă explic și o să vă arăt cam care este statusul cu ceea ce facem noi pe aici și cum stă treaba. Așa că să le luăm pe rând, zic, nu? Bun, deci, cât despre joc, băi, mi se pare super ok, mi se pare super mișto, e lejer superior față de cel de 2019, ca și joc. Sunt multe chestii adăugate noi, cum ar fi ăstea și multe altele, cerul, cum e format, norii, lumina, reflexii, dar lucrurile astea deja le-ați auzit și văzut până acum destul la alți youtuberi, așa că n-ai rost să mă întind eu foarte mult în detaliile astea. Așa că, pe scurt, îmi place. I like it. I fucking like it. În ceea ce privește seria asta, și aici o să stăm noi mai mult de vorbă, vedeți că eu deja am teren, am tractoare, am și pe acolo o dungă ciudată care probabil vă întrebați ce face Mihai pe dealuri pe acolo. Ei bine, practic vreau să facem o serie mai complexă, mai diferită față de ce vedeți pe la toți. Vreau să facem un fel de mega farm, dar un mega farm în care să jucăm și pe live și să joc și cu voi. Cu voi, da, ați auzit bine. Ce vreau să fac aici exact? Practic, vreau să fac, dacă recunoașteți voi, ia ziceți-mi voi. În momentul ăsta, ziceți-mi dacă recunoașteți harta asta. E bine, dacă nu, vă zic eu, este No Man's Land, care are pădurici, care are o căsuță aici, dar eu deja am jucat pe ea normal și acum este a doua oară când joc pe ea, da, și am zis, băi, hai să fac și eu ceva diferit, ceva ce vreau eu pentru mine, să fac, nu neapărat pentru YouTube, și anume, să șterg toți copacii, să scot toate pietrele alea decorative, pentru că știți că sunt niște pietre decorative și copaci cu droaia. Și nu-mi doresc să stau să tai toți copacii aia, pentru că nu o să fac asta niciodată. Așa că m-am dus frumos aici la shop. Imediat ajungem și acolo. Și am tăiat acele semne pe care scrie că dacă tai acest semn o să dispară toate pietrele și toți copacii de pe hartă. Lucru foarte binevenit, respectiv astea. De aici. So, avem o hartă practic goală pe care să ne distrăm noi cum vrem. Ceea ce mi se pare genial. Pentru că am și planuri cum să ne distrăm. Și anume, vreau să fac, și aici o să vă arăt pe zona asta, după care o să trecem puțin la ceea ce am realizat eu pe aici și cum stau lucrurile. Vreau să fac aici ferma noastră. Vreau să fac terenul ăsta, avem aici de arat și probabil diseară pe livestream. By the way, diseară facem livestream dacă vă uitați astăzi pe data de 8/2/2022. Vreau să intrăm toți și să arăm toată zona asta și eventual să mai recoltăm pe aici și să facem diverse treburi de genul ăsta. Și revenind la ceea ce vreau să fac în general pe harta asta. În general vreau să joc și cu voi pe live-uri, tocmai de aia vreau să fac și așa mare, ca să avem multe combine, să avem multe utilaje, să-l putem lucra toți. Și de asemenea vreau să fac așa în stilul ăla americanesc, unde sunt utilaje multe, mari și treburi de genul ăsta, pentru că cu utilaje mici și câteva terenuri am tot jucat în toate farmingurile, știți cum e. Cumperi terenul 47, 49, 37 și le tot faci pe astea, mai faci niște animale și cam aia a fost seria. Dar niciodată n-am ajuns la modul ăla, să ai toate terenurile după hartă sau ceva de genul ăsta. Bine, e și bătaie de cap să le ai pe toate, pentru că durează foarte mult fiecare operație. Cum și aici, de altfel, să recoltezi durează o grămadă, să semăn durează o grămadă, să ard durează o grămadă. Și tot așa. Și tot așa. Dar, fiindcă o să am multe utilaje, o să pot să fac episoade eu aici, o să pot să fac live-uri, pe live-uri o să pot să joc cu voi. Și cu voi cum o să joc? O să scot toate modurile mele de le am într-o arhivă și o să vă pun undeva să puteți să o luați voi, să o descărcați, să o băgați la voi în joc și automat să vă conectați cu mine când fac live și hostez respectiv serverul. Logic. Dar revenind la ceea ce vreau să vă zic aici legat de cum vreau să proiectez și să arate și să fie această hartă. Păi, aici o să fie practic ferma în zona asta, pentru că e aproape de shop, o să avem silozul și toate cele, deci automat când e prețul bun o să vindem
pac aici, nu o să facem drum din acela să zicem că îmi pun ferma aici și când e prețul bun, ia Mihai și cară cu tirul, vină cu a, du-te înapoi aici, vină cu ace jos, du-te înapoi și tot așa. Nu, niciun caz, mai ales în măsura în care scoatem cantități de pe terenurile astea, adică uitați-vă că terenul ăsta e cam 25% din hartă, ceva de genul ăsta. Așa că ferma o să o punem aici. Ulterior o să facem și partea asta diseară pe live probabil, dar să nu mai dau eu termen de ăștia temporar, că poate sunt oameni care sunteți noi pe aici și vedeți clipul ăsta după ceva timp de când s-a postat și na, să nu ziceți că diseară fac live. Whatever, revenind. O să mai vreau să fac și aici probabil un teren mare și pe aici poate altceva dacă îmi permite zona, dacă nu, oricum în zona asta sau zona asta vreau să fac o fermă de animale, vaci, chestii, găini, treburi de-astea. Iar pe aici poate o pădure, dar mai mult decorativă, că de forestry sincer nu prea mi-e drag, am făcut destul în farmingurile precedente și nu mai am neapărat chef să tai la copaci. Poate când ar apar modurile să încarce automat și așa, atunci da, for fun, dar în rest nu neapărat, oricum banii groși o să iasă din agricultură. Poate facem și o zonă de fabricuțe, că tot au băgat fabrici în farmingul ăsta și așa mai departe. Deci cam asta e mare planul. Acum cât despre statusul meu în momentul de față aici în joc. Păi, este bun, dar nu foarte bun. Și de ce? Pentru că bani fac, dar în schimb îmi trebuie și o grămadă de bani ca să continui să fac și să cumpăr utilaje. Pentru că aici nu mă duc și cumpăr un medium tractor și mă duc aici și cumpăr un Valtra de ăsta. Că ăsta e inutil la terenul ăsta, care încă nu e tot făcut mare. Aici îmi trebuie, când mă duc în shop, să mă duc aici la Lash Tractors și să mă uit pe la ăstea. Și ca să cumperi câte unul din ăsta, îți trebuie bani. Așa că, da, o să avem nevoie de mulți bani, o să avem nevoie de mult timp, dar o să fie, cel puțin în mintea mea, un proiect frumos, interesant și complex. So, statusul meu în momentul de față. Avem un fast track aici, un stayer, avem modul ăsta de semănători care îmi place că e destul de ieftin, adică cu vreo 20 de K parcă sau 30 de K ai scos cu 10 metri lățime de semănat și dat cu fertilizator, dar trebuie să dai cu discul înainte, asta e singura parte nașpa, dar na, mie îmi convine, cel puțin în momentul de față. Avem acest semi-truck Tesla care arată genial, e impecabil, e super bine făcut, îmi place. Singura chestie e că dacă mă uit așa dispare șasiul, da? Care să fie problema că de câte ori să-l văd eu? Dacă ar fi să mă uit așa și să meargă roțile în aer, atunci ar fi ceva, dar în rest asta nu e o problemă. Și modul ăsta o să vi-l arăt și în shop ulterior. E super customizabil, e făcut extraordinar de mișto, poligoane, tot, animații, uitați-vă la pedale, cum apasă pe ele, volanul și eu până acum nu observasem caracterul din farming, se uită așa. Voi vedeți care animații la cap și face așa, ca și cum admiră în zare, combina care este aproape de descărcat și du-te Mihai la combina, că se umple că combina. Voi observați că face așa? Eu nu observasem, acum am văzut treaba asta. Pe lângă animații și toate cele super bine făcute, deși din picioare dă și calcă și face toate cele bine. Bine, este și un mod mare care mai ștai din FPS-uri în anumite condiții. Dar îmi place și plus, motivul principal că vorba la urma urmei, hai, te uiți la el că te uiți la el. Da, băi, are și putere, e super eficient, adică trage. Uite, o să se umple acum combina, hai să o lăsăm să se umple. Până un alta să vă mai arăt și ce mai am. Mai am și fendul ăsta, discul ăsta și de asemenea acel sprayer de fertilizat și tractorul ăsta. Deci cam astea sunt utilajele cu care defilăm, plus încă câteva atașamente și buncăre și sfere. Arunăm și acolo. Dar să revenim aici la ăsta, ca să nu las ideile în aer, nu de alta. Hai măi, umple-te odată combină. Semitracul ăsta, în primul rând, e electric, vedeți? Acolo jos, unde ar trebui să fie combustibilul, avem o baterie și consumă în kilowați. Vedeți acolo mai deasupra un pic unde sunt eu inițial de jos. Hai că v-am lămurit complet cu faza asta. Știu că stric cultura, dar credeți-mă că la cantitățile și la suprafața asta n-are cam nicio relevanță faptul că am intrat eu aici pe puțin cu roțile. Bun, continuând. L-avem pe ăsta, vi l-am arătat, v-am zis de el. Și aici ce-am sărit eu mai repede. Avem ăsta, acest sprayer,
care e cam cel mai bun din joc din câte știu eu, fuge repede, are o viteză de lucru mare, are lățime cea mai mare și mi se pare super bun. Ăsta l-am prins la o ofertă la Used Vehicles aici și când l-am văzut am fost gen ok, I want that. Și de asemenea mai avem buncările astea care vin la pachet cu harta, sunt buncările acelea clasice, ieftine, care mă salvează pe mine în momentul de față, că dacă nu le-aș avea pe astea mi-ar fi mult mai greu, ar trebui să vând imediat ce recoltez și asta nu este cea mai optimă chestie de făcut în jocul ăsta, pentru că cel puțin în varianta asta de farming oamenii au schimbat foarte mult faptul că fluctuația prețurilor și adăugând automat sezoanele în joc. Adică dacă eu vând acum, vând la jumătate din prețul pe care l-aș vinde în iunie anul viitor, ceva de genul ăsta. Cel puțin la soia cam așa e. Și revenind la puterea asta, ia uitați-vă cum trage, deci 54 de tone. Păi dacă pui un man din joc pe lângă el, pe lângă Tesla asta, pe ăla abia acum întorcea acolo. Ăsta e deja la 90 la oră și încă un lucru care îmi place, are viteza maximă, top speed-ul de 120 de km pe oră. Ceea ce e genial, da, tirurile merg cu 90 la oră în realitate, dar manurile în joc merg cu 81. Ceea ce iarăși, ok, I don't like that. Pe lângă că te și chinui un pic cu ele. Bine, na, idee de realism, că vorba nu tragi 50 de tone în halul în care trage ăsta, dar oricum, pentru mine, cel puțin în seria asta și în așa, îmi place rău de tot Tesla asta. Sunt capsa pe ea. O să mă vedeți foarte mult în episoade cu Tesla-ul ăsta când avem de cărat chestii cu remorcile. So, ziceam că vi-l arăt și în shop. Mergem aici, mergem la Trax. Este... Nu, este aici. Da, are categorie specială, Tesla Semi-Truck, e 90DK și el îmi vine mai multe configurații, vine și mai înalt așa și are o grămadă de... Bine, nu o grămadă, dar are configurări. Poți să ia stubroțile, dar mie mi se pare mai atractiv așa. Poți să-i schimbi cabina, noi îl avem așa momentan, asta mi se pare un pic cam mare, dar probabil e mai potrivit pentru vagonul acela de cărat ouă și chestii și engine-ul, care l-am pe ăsta de 500 de kW, care trage în halul în care ați văzut. Și respectiv culori, trac, uite îl facem negru, interiorul facem roz, v-am zis că e customizabil. Facem de interior color to, adică poți să-i faci și trimurile, uite, hai să le facem purple. Pe aici, uite. Ring color, asta e ceva clasic, uite, le facem verdele ăsta urât. Și cam așa cu acest track. Deci, pe scurt, sunt pus pe el. Și pe ăsta parcă tot la Used Vehicle l-am prins. Ceea ce iarăși a fost genial acolo. Măi, eu toate ca toate am fast track-ul ăla care dă cu îngrășăminte și nu știu dacă dă și peste cultura acum, că nu vreau treaba asta. Să las tirul ăsta aici și să țopăim repede în el. Fast track, cuțu. E la limită. Dar totuși hai să-l oprim aici pentru că nu ne grăbim. Mi-am format stilul următor, dau cu îngrășăminte, dau cu discul, după aia semăn. Și după aia tot ce mai rămâne până anul viitor este să dau cu ierbicid pentru iarbă. Și dacă am dat cu îngrășăminte, m-am scăpat de toată munca pentru an. Și prefer să fac așa pentru a nu sta după ce răsare, când dau cu ierbicid, să dau și cu îngrășăminte. Mi se pare mai comod să dau în timp ce combina trailer, adică practic fac două lucruri deodată. Și da, diseară pe livestream o să am de lucru cu treaba asta și să arăm zona asta de aici, mare, că pe hartă se vede ce se vede, dar în real, dacă mergem pe aici, e mult, mult mai mult decât pare pe hartă. Și e și de nivel, ceea ce o să fie interesant când o să jucăm cu combinele și toate cele pe el, pentru că o să tragă mai greu, mai ales pe acolo o să ne tragă într-o parte, să vină spre pantă și așa mai departe. Anyway, cam asta ar fi în mare parte ceea ce voiam să vă transmit, ce voiam să vă spun legat de seria asta, de progres. Asta e mai mult un episod informativ în care vreau să vă prezint toate cele și cum o să stea treaba cu seria asta. Pe lângă asta o să mai am planuri cu o altă serie tot de farming, dar rămâne atunci. Nu spun detalii, am niște idei în minte și e posibil să fie super, super interesant, dar rămâne să vedem până când o să apară și o să o pun în aplicare. Momentan, avem aici mult de muncă, diseară pe live probabil să facem destul de multe progrese, ceea ce este super bine. Și da, cam asta ar fi progresul. De asemenea, hai să vă arăt și ultimul lucru pe care am zis că vi-l arăt, dar nu am apucat să vi-l spun și să vi-l arăt, acela fiind serele. Sere pe care le avem aici, avem modul acela care le distribuie apa automat, așa că nu trebuie să ne batem capul cu ele, ele doar stau aici, există și își fac banii
și ne fac bani, pe lângă că banii lor și-au făcut oricum, și avem ceva la număr, cât să ne producă și noi niște bani lunar, zilnic, anual și așa mai departe. Și de asemenea, vreau să vă mai arăt eu ceva, dar nu știu ce, că îmi scap acum. Deci, efectiv, acum mi-a trecut gândul în minte, băi, să le arăt și treaba aia și așa a și dispărut. Nu pot să dau, deci chiar nu mai vine în minte ce vreau să vă arăt. Anyway, trecând peste treaba asta. Cam asta ar fi treaba. Deci, da. Acum rămâne ca episodul următor să vedem ce progrese avem după live-ul de diseară. Și din nou, oameni buni, nu știu dacă, nu cred că am zis de fapt în clipul ăsta. Dacă v-a plăcut episodul sau sunteți noi pe aici, nu uitați să dați un like mai jos. Și desigur, mai bine zis, că mă bâlbâie acolo. Dacă sunteți noi pe canal și vreți să mai vedeți fața, dacă vreți să faceți parte din comunitate sau să, fiți notificați poate când pun câte ceva sau când fac câte un live, nu uitați să dați și un subscribe mai jos. Până data viitoare eu am fost The End. Salutare România, salutare București. Pe data viitoare. Pa, pa!